Părinte, în fiecare zi spun, de mâine voi lua aminte, mă voi îndrepta, dar apoi cad iarăși în aceleași greșeli. Să-L pui pe Dumnezeu înainte, să spui, cu puterea lui Dumnezeu voi încerca să mă îndrept, ca să te ajute Dumnezeu. Faptul că vrei să te îndrepți înseamnă că accepți ajutorul. Cere așadar de la Dumnezeu să te ajute, iar El își aruncă privirea asupra ta. Adaugi și de la tine puțină strădanie și înaintezi. Cine, când vede un copilaș care încearcă să răstogolească un pietroi cu mânuțele, nu va alerga ca să-l ajute pentru a nu-l vedea chinuindu-se? La fel face și Dumnezeu. Când vede puțină ta strădanie, te va ajuta să biruiești. Unii, deși nu depun niciun efort pentru a se îndrepta, spun, Hristoase al meu, am aceste patimi. Tu poți să mă izbăvești, așadar izbăvește-mă. Cum să ajute atunci Dumnezeu? Pentru ca să ajute Dumnezeu, omul trebuie să se străduiască pe cât îi stă în putință. Adică sunt lucruri pe care trebuie să le facă omul însuși ca să ajute apoi Dumnezeu. În niciun caz nu poate fi ajutat dacă el însuși nu vrea să se ajute pe sine. Uneori noi căutăm să dobândim harul și harismele lui Dumnezeu într-un mod magic. Credem că putem să dobândim fără osteneală o virtute sau chiar să ne sfințim. Dar pentru ca Dumnezeu să dea, trebuie ca noi să semănăm. Cum să ne dea Dumnezeu fără ca noi să lucrăm? Ce spune troparul? Nerodirea pustiului o ai lucrat. Dumnezeu trimite ploaie, înmoaie pământul, dar și noi trebuie să ne arăm ogorul. Pământul este gata, dar trebuie să băgăm plugul în ogor și să-l semănăm. Și ceea ce semănăm, aceea vom secera. Dar cum vom semăna dacă nu arăm? Și ce vom secera dacă nu semănăm? De aceea, să nu întrebați numai ce poate Dumnezeu să facă, ci să vă întrebați și pe voi înșivă ce puteți face. Banca lui Hristos dă o dobândă foarte mare. Dar cum vom ridica bani dacă nu am depus nimic la bancă? Părinte, ce este iubirea de sine? A face pe plac omului tău celui vechi, adică a-l iubi pe omul tău cel vechi. Și lăcomia pântecelui, și egoismul, și încăpățânarea, și invidia se trag din iubirea de sine. Și vezi, unul din iubire de sine caută confortul, tihna personală, fără a ține cont de nimeni. Altul se îngrijește cu meticulozitate de mâncarea sa, de somnul său, ca nu cumva să pățească ceva cu sănătatea. Altul caută să fie luat în seamă, să fie apreciat de ceilalți. Puțin să nu-i dai importanță sau să nu-i faci voia, că reacționează imediat. De ce nu m-au băgat în seamă? Îți spune. Am să le arăt eu lor. Măi, înfricoșător lucru este iubirea de sine. Părinte, cum poate spune cineva, pentru tine suntem omorâți în toate zilele, dacă își jertfește voia sa de dragul celuilalt? Voia proprie are în ea sinele nostru, are iubire de sine. Cel care nu cercetează dacă ceea ce îl odihnește pe el îl odihnește și pe celălalt și începe cu tot felul de pretenții, vreau asta, vreau cealaltă, sau de ce nu mi-ai făcut aia, de ce nu mi-ai dat asta, unuia ca acesta, în cele din urmă, îi ține diavolul, isonul. Părinte, unii, dacă nu li se face voia, nu-și găsesc liniștea. Cum să se liniștească de vreme ce nu voiesc decât propria lor satisfacere? Dacă omul amestecă egoismul său în tot ceea ce vrea, cum să-l mai aibă și pe Hristos? Dar dacă își lasă la o parte sinele său, ca să aibă ceea ce este mai important, adică pe Hristos, atunci le are pe toate. Când nu-l are pe Hristos, nu are nimic. Dacă omul își leapă de sinele, Dumnezeu îi le dă pe toate într-un chip minunat. Părinte, când ne vorbiți de lepădarea sinelui nostru, eu simt o teamă, gândindu-mă că poate nu rezist. Ei, asta e bună. Este ca și cum ai spune, dacă mă lepăd de patimi,
ce mai rămâne după aceea? Căci atunci când spun să ne lepădăm sinele, înțeleg să scăpăm de patim, să ne dezbrăcăm de omul nostru cel vechi. Unui om matur care are minte, îi este puțin greu să zică, nu pot să mă lepăd de sine. Dacă alții îți spun, ia barosul și dărâmă zidul acesta, iar tu ești învățată cu penița, ești îndreptățită să spui, nu pot. Dar pentru a ne dezbrăca de omul nostru cel vechi, nu este nevoie de puteri trupești, ci de smerenie. Iubirea de sine este și dorința de a mânca sau a se odihni cineva mai mult decât îi este necesar. În mod normal, trupului trebuie să-i dăm numai ceea ce are nevoie. Un lucru este dorința și alt lucru este nevoia. Un lucru este să vreau să mulțumesc trupul și alt lucru este să-i dau trupului ceea ce are nevoie. Să presupunem că am înaintea mea două mâncăruri cu aceleași vitamine, dar una din ele este mai gustoasă decât cealaltă. Dacă o prefer pe cea mai gustoasă, asta arată iubirea de sine. Dacă însă nu am poftă de mâncare, deoarece sunt bolnăvicios, și o prefer pe cea mai gustoasă ca să o pot mânca, acest lucru înseamnă discernământ. Trupul, vameșul cel rău, așa cum spune Ava Macarie, poate cere mai mult, căci organismul este așa cum îl obișnuiești. Când omul are stomacul micșorat, atunci se poate înfrâna cu ușurință. Altminteri, devine rob stomacului, căci și acesta, mărindu-se, simte nevoia să se umple. De pildă, unul care este foarte gras, acesta cu magazia pe care și-a făcut-o, simte nevoia să mănânce cel puțin o jumătate de miel ca să se sature, iar apoi să bea și 2 bidoane cu apă. În trecut, părinte, oamenii aveau organismul mai puternic sau se sileau pe ei înșiși. Aveau, desigur, un organism puțin mai puternic, dar se sileau și pe ei înșiși. Hagi Gheorghe dădea în fiecare zi călugărilor săi puțină miere și nucă. Și erau copii de 15 ani, aflați în perioada de creștere, dar aveau și creșterea duhovnicească. Astăzi, pătrunde în minte o logică lumească. Să nu postească copiii, ca să nu se îmbolnăvească, să nu le lipsească copiilor nimic, ca să nu le fie greu. Și în cele din urmă duc o viață nefericită, dorindu-și mereu fripturi. Dar nici acestea nu le ajută la nimic. Dacă te bucuri când nu mănânci, pentru dragostea lui Hristos, atunci te hrănești. Dacă pentru dragostea lui Hristos preferi mâncarea lipsită de gust în locul celei gustoase, atunci din mâncarea fără de gust îl guști pe Hristos. Părinte, un bătrânel se chinuia astăzi să urce scările bisericii și deși treceau mulți pe acolo, nimeni nu se ducea să-l ajute. Un preot văzându-l a trecut pe alături, asemenea și un levit văzând a trecut pe alături. Au dreptate, nu știu. Nu au auzit niciodată Evanghelia Samarineanului milostiv? Ce să spun? Ne iubim pe noi înșine și nu iubim pe ceilalți. Iubirea de sine biruiește dragostea pentru aproapele nostru. De aceea ne purtăm așa. Însă cel care se iubește pe sine mai mult decât pe ceilalți nu trăiește potrivit cu Duhul Evangheliei. Și Hristos, dacă se gândea la sine însuși, ar fi rămas în cer, nu ar fi venit pe pământ să sufere, să fie răstignit ca să ne mântuiască. Astăzi, mai mult sau mai puțin, la cei mai mulți oameni există iubire de sine. Nu au duh de jertfă. A pătruns Duhul lui să nu pățesc eu ceva rău. Știți cât mă doare când văd ce lume există astăzi? Când eram internat în spital, într-o zi a trebuit să fie ridicat un bolnav, țintuit la pat, pentru a fi mutat într-un alt salon. Era acolo un infirmier care, deși aceasta era treaba lui, nu a mers să ajute deloc. Nu pot, mă doare mijlocul, a spus el cu nepăsare. Măi, vezi ce om neom. Și să vezi, o infirmieră, care avea 2 copilași și aștepta pe al 3-lea, s-a chinuit sărmana împreună cu alta și l-au ridicat. Nu s-a gândit deloc la sine,
a uitat în ce stare se afla și a alergat să-l ajute pe cel bolnav. Când văd un om că o duce greu, că nu are putere, dar se jertfește pentru a-i sluji pe ceilalți, știți câtă bucurie mi-aduce? O, mare bucurie! Inima îmi tresaltă, simt că sunt înrudit cu el, pentru că și el este înrudit cu Dumnezeu. Părinte, astăzi, în timp ce multă lume aștepta ca să vă vadă, un oarecare tânăr nu a așteptat ca să-i vină rândul, ci a intrat înaintea tuturor. Da, a venit și mi-a spus, trebuie să te văd, am mers în Sfântul Munte, dar nu te-am găsit și am venit aici. Bine, îi spun, dar nu vezi câtă lume așteaptă? Să se oprească toți ca să mă ocup acum cu tine? Da, părinte, îmi spune. Auzi vorbă. Și ceilalți să stea pe scări, în picioare, înghesuiți, oameni în vârstă, femei cu copii mici, iar el insista. Și nici măcar nu avea vreo problemă serioasă. Niște bazaconii vrea să-mi spună. Ai înțeles? Să se aleagă praful de ceilalți. Gândiți-vă, vin unii și îmi spun, părinte, astăzi să te rogi numai pentru mine și pentru nimeni altul. Auzi pretenție la ei. Este ca și cum ar spune, cu acest tren voi călători numai eu, să nu intre nimeni altul. Dacă tot merge trenul, de ce să nu intre și ceilalți înăuntru? Părinte, ce înțeles au cuvintele lui Hristos, cine va voi să-și scape sufletul, îl va pierde. Ele înseamnă că omul trebuie să-și piardă viața sa în înțelesul cel bun, să nu-și prețuiască viața, să-și jertfească viața pentru celălalt. Nimeni să nu caute ale sale, ci fiecare pe ale aproapelui, spune apostolul Pavel. Toată temelia vieții duhovnicești aceasta este, să uit de mine în înțelesul cel bun și să mă gândesc la celălalt, să particip la durerea, la greutatea celuilalt, să nu mă îngrijesc cum să scap de greutate, ci cum să-l ajut pe celălalt, cum să-l odihnesc.